ok, tu editezi, nu eu. I know. So, Virpod, sezon 3, episodul 1. Noroc. cheers. Eu conduc. De acum încolo, dacă pe mine o să mă vedeți că nu o să beau, ar trebui să știți că suntem la studio, că este un loc nou, în care să vedem, și automat eu voi conduce. Fie să-l duc pe el acasă întâi și după aia pe mine, fie direct eu acasă. Așa că, niciodată alcool și condus. Bun. Unde suntem, Lucian? În cel de-al treilea studio. 3. Ce studio? 3 în... Ei, lăsăm pe despot să facă remarca. Bun. Să vorbim puțin despre studioul ăsta. Zi. Deci, cum ai zis tu, studioul cu numărul 3 a durat destul de mult să-l facem pentru că ne-a prins pandemia și virusul. Dar astăzi, 9 a 6 2020... Hei, dacă vedeți peste 4 săptămâni acest clip, nu vă speriați, el trebuie să dea bacul și nu are voie să editeze până nu termină dat bacul. Faptul că astăzi facem această emisiune și filmăm acest podcast este o întâmplare, pentru că a trebuit să venim astăzi aici, a trebuit să vină și el, altfel veneam decât eu, nu-i dădeam voie să vină. Bacul este mai important. Da, și dacă apare episodul ăsta super repede, înseamnă că... un pic tristeam acasă. Bun. Domnul N, să știți că eu încerc să-l învăț de bine, singur și o face cu mâna lui. Deci, cum se pare că e și studioul ăsta, locușorul ăsta al nostru? Trebuie să lăsăm pe ei să comenteze. Da, dar ei nu văd cum am văzut noi, nici munca din spate, adică da, pot spune că arată bine, dar zic așa pe tot parcursul muncii. Au fost cam 4 zile de muncă plină, Pline, da. 4 zile cap-coadă, ca să ajungă în stadiul actual, pentru că voie să spunem că era un depozit aici. Și ce depozit? Da, să rezumăm la depozit. Da, păi o zi a fost să strângem tot, o zi... Te ai strâns tu cu tatăl tău, Da, după care am venit eu și am strâns împreună cu tine altele, după care... am mai spălat. Da, trebuie să facem curat. După care montat birourile, pus izolația mocheta, pus chestiile pe pereți, pus Între perdele, timp a dus și canapeaua, Da, organizat, da. a adus Deci- tot ce mai avem pe aici atunci să vedem. Cumpărat și adus și... Foarte multe lucruri care nu se văd, sunt în spatele camerei, sunt în lateralul camerei, deasupra camerei, sub cameră, credeți-mă. Da. Și a fost de muncă. Dar sper că sunetul este bine. Ok, și momentan o să devină din ce în ce mai bun. Da, pare să fie bine. Da. Dacă auziți așa un mic zgomot de fund al calculatorul acela încă merge și momentan... Și avem și mini-frigider Da, care ține berea la rece. calculatorul face zgomot, frigiderul e silent. Bun. Și încă mai lucrăm puțin așa la acustică. Acesta este primul podcast înregistrat aici, primul clip filmat aici și va fi și pentru noi așa un test. Da, chiar da. Am filmat și primul episod din vlog tehnic aici, cu nou studio. Am avut un monitor la teste. Și da, și arată bine. Mie chiar îmi place locușorul ăsta. Chiar arată foarte De bine. n-am meritat Da. fiecare Da. oră petrecută aici. Și da, avem o să fie mișto, o să iasă. Mai e de lucru, da, așa ușor, gen partea grosul s-a făcut. Da, mici chestii. Da, mai sunt detaliile alea de mai ai nevoie de o chestie, mai așa. Dar, tot cam de ce aveam nevoie în mare s-a luat. Mai este nevoie de mici chestii, dar nu pentru podcast. Nu, pentru podcast e perfect. Astăzi am rezolvat și cu internet, avem internet, wireless, tot. Ne deschidem net cafe. Studio de video chat. Avem canapea, Da. încă avem canapeaua din sezonul 1, Da. din Beerpod, primul podcast filmat. Da, corect. Singura chestie rămase din sezonul 1, canapeaua cu pernele, din sezonul 2, lumina, microfonul și trepiedul Da. și laptop. Bine, dar și în sezonul 1 am avut. Microfon, da, corect, ok. Și Da. în sezonul 1 am avut microfon. Adică primul episod am încercat cu lavalieră și cu un zoom
Și Da, bătaie de cap, nu. da, prea complicat pentru doi leneși ca noi. Mulțumim Trust, e Da, super. soluția bună. În caz de ceva am avea un microfon Trust în spate, în caz de nevoie, în caz că pică acesta sau avem nevoie de altceva. Deci suntem asigurați. Bun, și acum că am rezolvat și cu studioul, ne-am ajuns și din starea de urgență în starea de alertă, adică ne-am relaxat puțin, sperăm că nu prea mult. Să sperăm că totul o să fie bine și că o să putem să continuăm această emisiune. Ce goal-uri ai sau obiective cu locușorul ăsta? Îmi place să-i spun locușor. Sau main cave, nu știu. Nu e Man Cave. Să zicem... It could be. Avem canapea. Da, deci, fetelor, nu. Mă abțin de la comentarii. Te rog. Da. Sincer, Nu de vreau alta, să... la gagică mea se uită la podcasturi. După cum ziceam, nu. Am zis bine, fetelor, nu. Nu. Tocmai din cauza asta. Dar să revenim legat de acest loc. Băi, vreau de acum încolo să meargă treaba și să continuăm să facem de aici, să continuăm să facem podcasturile. Eventual, poate mai vin și alții să facă podcasturi de aici, pentru că locul vor fi mai multe zone în afară de acesta de aici, cum zicea Mihnea, mai e și canapeaua și de asemenea se mai poate face și în picioare dacă vrea cineva, există mai multe versiuni. L-am făcut așa cumva modular. Crezi că studioul ăsta o să ne ajute pe viitor, cât și pentru Beerport, cât și pentru canalul tău cu Vlog Tehnica? La modul că să atragi branduri, nu mă refer neapărat la sponsorizări, cât branduri pentru a putea genera cât mai multe clipuri. La modul tot așa produse în teste, review-uri, unboxing-uri și tot felul de campanii de genul. Având în vedere că ce facem noi pe Beerpod și ce faci tu pe Vlog Tehnica e, chiar dacă nu atinge un public foarte mare, chiar dacă Vlog Tehnica a crescut super mult și încă crește super mult, nu ajungi la, să zicem, în momentul de față 10.000 de persoane sau 20 sau 30 sau 100.000 de vizualizări la un clip. Corect. Și acum că a fost și scandalul ăsta Influencerii cu influencerii, a fost așa un val care de mascări, să zic nu așa. îndeamnă la lucruri ok și... Da, și brandurile și-au retras toate activitățile cu acei influencer din cauza asta. Și aici cred că la știi la cine mă refer când vorbim de Nu chestia dăm asta. nume. Da. Da, na, mai auzi de colo-colo. Și... Și Continuă. crezi că asta o să influențeze cumva brandurile să se ducă și în partea asta de un underground al YouTube-ului? De fapt, să se uite mai atent la persoana cu care face un contract, cu care se asociază până la urmă? Chiar dacă vizualizările nu sunt de 100.000, dar măcar știi că omul ăla e fix pe ce ai tu nevoie, cu ce reprezintă brandul tău. Adică, și o să dau cel mai bun exemplu. De curând în America a fost un scandal, vorba vine scandal, un YouTuber mare care canalul lui era bazat pe Nintendo și în ultimii 3 ani doar pe Nintendo Switch, a primit un e-mail prin care era anunțat că se renunța la el ca ambasador. Practic, el nu mai era ambasador Nintendo, ci rămânea doar să fie un vlogger care primea CDK-uri, să colabora cu el, doar că el nu mai avea titlul de ambasador Nintendo. S-a întrebat de ce, pentru că totuși era foarte mare. Au mai fost alți doi youtuberi, tot așa, destul de măricei, care la fel au primit același e-mail, însă, căutând, el era, băi, de ce? Cu ce am greșit? Ce am făcut? N-a primit niciun răspuns. Da, păi te întrebi, e normal să întrebi dacă... Nu se știe de ce nu a primit niciun răspuns. Și căutând pe net, a văzut că foarte mulți youtuberi de ăștia mici, canale mici de sub 1000 de subscriber, 500 de subscriber, chestii cu sute de vizualizări, maxim câteva mii de vizualizări, erau în continuare ambasadori sau primeau mult mai multe chestii decât primea el. Și cumva logica lui a fost, cu cât sunt mai mici, cu atât primesc mai multe chestii și mai mult ajutor și cu cât cresc, cu atât se renunță la ei. Că practic, ok, ai crescut, te poți descurca singur, nu mai ai nevoie de ajutorul nostru de produse, console sau alte chestii. Da, normal, cred. Dacă ajungi la un alt nivel, dar asta
Asta ce zici tu în America. Da, La strict, noi- strict pe America. La noi, ăștia mici, nu sunt prea ajutați. La noi contează foarte, foarte mult pe cine cunoști. Și vă spun sincer asta. Da, Eu am norocul să cunosc destul de multe persoane, mai ales din domeniul de IT. Lucrez de foarte mulți ani în domeniu, cunosc foarte mulți oameni și am cunoscut foarte mulți oameni de diverse ipostaze. Adică am ajuns să colaborez cu anumite branduri care sunt testate la Vlog Technica, vorbind cu oamenii aia cu totul și cu totul altceva sau colaborând cu ei sau fiind prieteni cu ei cu totul alte ipostaze. da, normal, dar să zicem pentru... Ăsta e cazul tău. Da. Și da, te ajută Eu sunt un foarte... caz fericit. Da, și te ajută foarte mult chestia asta. Să produci cât mai mult content, să nu trebuiască să scoți chiar atât de mulți bani din buzunarul tău pentru un canal care nu îți aduce niciun profit. Momentan, singurul profit, să zic așa, pe care l-am avut în cazul nostru, au fost niște produse care ne-au rămas. De exemplu, acest microfon sau celălalt microfon sau tastatura. Da, Sunt anumite chestii care ne-au rămas, care în continuare le folosim tot la canal, tot pentru a edita sau a procesa sau a testa. Adică, da, ok, n-am mai scos bani din buzunar ca să cumpăr asta, ci ne-au rămas de la teste. da. Și mai ales după toate scandalurile astea, crezi că brandurile sau măcar o să încerce să uite și la ăștia mai mici, care Foarte fac bine. content chiar bun, indiferent că au 1000, 2000, 5000, 10.000 de abonați. Chiar dacă la noi să ai 10.000 de abonați, încă e puțin. La 10.000 de abonați, dacă ești pe IT, este un lucru foarte bun, sincer să fiu. Pentru că este un domeniu destul de nișat și nu e o chestie generalistă să, ok, cum să-ți faci și grătar. Nu e o chestie care o caută toată lumea. Sau, hei, uite, mi-am înlocuit bateria la mașină și automat toți cu mașina o să caute să vadă cum, ce. Înțelegi? Da. Adică e o chestie. Vorbesc de acest microfon. Trebuie să caute lumea acel microfon, să fie interesat de un microfon. Da, Nu pentru contează că au vorbit sau cântă sau dar au nevoie de el. Da, ce zici tu că e pe zona asta de IT, pe nișa asta, sunt foarte puțini care te urmăresc pe tine doar pentru tine și pentru contentul pe care îl faci, mai mult cât pentru produsul pe care îl prezinți sau pe care îi faci reclamă, să zicem. I know. Adică cum a fost ăsta de la Trust. Lumea, marea majoritate, a căutat review Trust Nemita. Sau pur și simplu l-a căutat Trastemita și Sau Trust Nemita, sau Fiind- chestii de genul. în România mi se pare că suntem singurii care avem review la el. Automat s-a ajuns la noi, dar dacă e să cauți, nu știu, stand de telefon de iPhone, sunt Oho. atât de mulți încât trebuie să cauți un anume produs specific. Sau, nu știu, poate Sau de lumea... alea cum să-ți mărești FPS-urile în tot așa o groază de tutoriale sau... Da, trebuie să cauți chestii anume, specifice, dar depinde de fiecare. Mie, de exemplu, mi se pare că ai reușit să ajungi cineva în domeniu, cu un canal de YouTube în domeniul ăsta de IT, cât și pe zona asta de podcast sau orice canal, dacă lumea se uită pentru tine, nu neapărat cât pentru produs. Depinde. Dacă îți faci reclamă sau ajungi să ți se facă reclamă să fii cineva înainte de chestia asta, da, ai toate șansele ca lumea să uite la tine pentru tine. Dar dacă tu, Mihnea, ți-ai făcut un podcast, lumea nu o să uite la tine, o să te caute special pe tine, Mihnea, ci o să uite la podcast pentru podcast. Oh. Îmi pare rău că spun asta. E valabil și pentru mine chestia asta. Ăsta a fost și ultimul episod din podcast ever again. Da, I know. Dar... Poate, ok, se vor uita colegii, oamenii cunoscuți se vor uita pentru tine la el. Dar... Depinde, trebuie să ajungi la un nivel, ține și de tine de persoană, ține și de tine de calitatea podcastului sau vlogului sau clipului. Corect. Pentru că, de exemplu, și eu mă uit la alte podcasturi pentru persoană, nu mă uit pentru subiect. Dar cum ai ajuns la ele? Vezi? Asta este chestia. Cum ajungi la el? Fie te să-ți fie recomandat, fie te să spună cineva de el, fie te să primești o reclamă legat de el. Da. Până nu ai toate astea, nu știi să ajungi la el. N-ai cum să ajungi la el. Corect. Asta e părerea mea. Dacă mă înșel, vă rog frumos spuneți-ne, corectați-mă, credeți-mă, nu o să-mi pară rău să apreciez acest lucru.
De exemplu, voi. Deci ține de o publicitate bună. Să-ți faci singur o publicitate Exact, bună. promo. Că nimeni nu o să aibă echipă de PR pe un canal de YouTube la început. Adică, come on. Deci ține Exact, de tine exact. cum te promovezi pe tine. Și exemplu foarte bun sunt Sau cum te vinzi. Sunt toți cei care sunt în TV și ajung să-și facă canale de YouTube sau să-și facă podcasturi. Salut, vecini! Ok. Da. Că, de exemplu, la noi, hai să luăm că ai început cu asta, pe zona de IT. Cred că sunt 3 sau 4 canale mai cunoscute pe zona de IT, Așa. dar din punctul meu de vedere, calitatea cred că se vede doar la un canal. La restul e mai mult de nume. Zi-mi exemple. Vrei să dăm exemple? Da, chiar vreau să exemple. Chipflix. Ok, da, super ok. Da, Da. Eu la asta mă referam ca persoană cu video de calitate și prezentări de calitate. Jos pălăria. Da. De asemenea, mă gândeam la zona IT și Bucnici. Ambii Cavalerie. sunt atât de generaliști, adică zona IT a început de la o chestie de IT și a ajuns să vorbesc de atât de multe, încât mie nu mai mi se pare o chestie de IT. Iar Cavaleria, ce face, nu mai are treabă cu IT-ul de mulți ani. De asta zic, pentru că... Sunt generaliști deja. Îmi pare rău că spun asta. Da, și nu e... Adică da, au publicul lor țintă pentru cei care nu cunosc prea multe din zona IT. Ai văzut, la ei un review la un iPhone, să zicem, ține 30-40 de minute. Este un review video, care mi se pare... E prea lung, în primul rând, prea că lung, lumea se plictisește, dar... Pe lângă asta, dacă ești cineva... Adică, ok, vrei să cumperi telefonul ăsta, dar să te uiți 40 de minute la un clip despre el în care tot ce face e slide, aplicație, camera, uite, camera, uite ce face camera. Este mic, subțire, rezistent. Că dacă, în schimb, dacă te uiți la un review la fel, cu același produs, un iPhone, eu știu că m-am uitat când am vrut să-mi cumpăr iPhone 11. Acum mă laud, flex. E ok, filmează cu iPhone-ul meu, nu cu al lui. A rămas o baterie. Flex. Da, m-am uitat la alea 30-40 de minute ale lui Bucnici, dar n-am rămas cu mare lucru în cap. Okay. Am avut noroc, m-am uitat mai mult pentru că era cu un invitat special de care mie îmi place și m-am uitat așa, mai mult să văd ce se spune. Dar în mare parte m-am plictisit. Adică au fost multe momente când eram gen next. Nu trebuia să fac asta. Ok. Și așa, de exemplu, m-am uitat la un clip, nu știu, în afară. Marques Brown sau cum. Da, Marques Brownie. Scurt, 5 minute mi-a zis tot ce voiam să știu. 10-12, cam așa. Și mai puțin. 6-7 minute cred că avea un videoclip despre un iPhone 11. Mi-a zis tot ce trebuia să știu. Eu eram gata. Păi asta e tot. Da. Filma cum trebuie, tot. Și până la urmă, nu e podcast să zici că trebuie să aibă 30-40 de minute sau să aibă un timp de ăsta mai lung să zici că te duci așa. Corect. Da, nu sunt nici prea multe caturi în același timp, dar măcar prove a point sau ceva. Da, eu nu înțeleg. Adică nu înțeleg ăsta în care iei și prezinți fiecare aplicație. Dacă este un clip în care prezinți softul și aplicațiile incluse și automat trebuie musai să treci în fiecare, cum ai zis tu, poate. Dar mai nou la YouTube ai capitole și poți să pui pe capitole și timeline și să sară omul direct la capitolul care trebuie și automat scapi de o bătaie de cap. Dar după cum ziceam, îmi pare rău, Bucnici, nu te urmăresc și de asta nu-mi place ce prezinți. Zona IT, la fel, îmi pare rău, nu-mi place cum prezentați și ce vorbiți. Nu mai fiți hateri. Nu sunt hater. Este strict părerea mea. Tu n-ai observat chestia asta la zona IT, că sunt foarte hater pe orice. Este părerea lor, treaba lor. Nu mă bag. Dar tocmai de asta, când vine vorba de IT, urmăresc foarte puține chestii din România. Și culmea, dar Lab 501, care este un site, deci au doar scris, sunt geniali oamenii, are cunoscuți internaționali, și după aia când vine vorba de chestii de hardware sau altceva, doar din afară. Am o listă de 10-15 pe care urmăresc, bine, am o listă de mai mulți, dar cam 10-15 urmăresc în mod constant, iar oamenii sunt geniali, strict la subiect, strict ce trebuie. Cred că singurul care e așa mai lung, care are undeva între 20-30 de minute, sunt cei de la Gamers Nexus, dar cu oamenii au atât de multe detalii și atât de multe chestii făcute bine, încât cred că maxim 5 minute vorbărie. Restul e strict ce trebuie. Da, adică până la urmă, de asta ziceam, sunt
aceste canale pe care le-am spus sunt foarte urmărite la noi, sunt în top 5 canale urmărite din nișa asta de IT, tehnologie, chestii, calculatoare, telefoane, ce vrei tu. Dar parcă nu scoți calitatea, dacă e să o iei strict pe cum se vede, cum se aude, da, normal, n-ai ce să spui. Bine, Au- zona nu are echipă, dar Dar nu e vorba de Cavaleria, echipă. dita mai echipa în spate. Dita mai echipa, buget pentru microfoane, camere, tot frumos. Da. N-am- Nu, n-am- râdem de cazul nostru comparativ cu ei. Da, de-aia zic, adică și până la urmă nu mi se pare raportul ăsta de calitatea videoclipului efectiv cu calitatea audio și video. Adică Vezi cel mai bun? nu prea sunt direct proporționale. În primul rând, Bognici venit din televiziune. El era cunoscut din televiziune. De asta ziceam că cred că După contează care- foarte mult să ai un nume. Zona IT a fost la TV foarte mulți ani. Da. Again, Păi și eu când eram, pe vremea când mă uitam la televizor, tot așa mă uitam la zona IT, mă uitam la televizor, prima dată. păi, și mai sunt atât de mulți alți români care se ocupă de tech. Dar Și sincer sunt îmi tot plăcea așa mai mult, mici, micuți. îmi plăcea mai mult zona IT când era la televizor decât acum ce fac pe YouTube. Sau încă e la televizor, nu știu. N-am nici Habar mai n-am. vagă idee. Nu am cablu TV, așa că Da, nici eu. Dar zic că îmi plăcea mult mai mult pentru că prezentau chestii tot așa mult mai generale și mai scurși la subiect, aveau un timp limitat și nu erau și restrânși de anumite chestii, n-ai voie să vorbești despre aia, n-ai voie să spui aia. Foarte probabil, mă gândesc. nu știu. Fiind sincer, la chiar televizor nu știu. e mai cenzurat puțin. Da, în primul rând că nu e ok să fii hater. Că, din punctul meu de vedere, prea mult hate strică. Și din contră, mi se pare că dacă ești mult mai pozitiv, Hate, prea mult hate strică, dar prea mult hate prinde. nu prinde, pentru că o dai latura cealaltă. Adică eu ca și firmă, să zic așa, eu Pepsi, n-aș vrea să-mi asociez imaginea cu un hater. Cu unul care este tot timpul negativist. Prefer să fiu cu unul care este pozitiv. Da, again, mergem la zona aia, tu ca brand, am văzut și noi chestia asta, un brand când se asociază cu cineva nu-și face research deloc. Depinde de agenție. Eu Da, spun și asta. un caz concret, depinde de agenție. Pentru că știu agenții care fac research, chiar se interesează. Și a dat și Mariciu un exemplu foarte bun. Când el se ocupa în agenție de influencer, el stătea și se uita la content, să vadă, da, omul ăla merită, nu merită, ok, poți să aibă 500.000 de subscriber și 100.000 de vizualizări per clip, minim, dar merită? Păi, aia zic, pentru că Plus că mai e și targetul. Ok, tu vinzi mașini și te asociezi cu unul care vorbește doar unora de 12 ani. de pe mine m-a mirat chestia asta, că până la Nici urmă, machete nu o să cum vinzi. ziceam noi de scandalul ăsta care e acum, au fost branduri mari care au colaborat cu acea persoană și aici zic Food Shop, nu știu ce de ăsta de beauty, Evomag, Red Bull, foarte multe branduri din zona de gaming, de la monitoare la Da, pentru că nu tastaturi, și-au chestii. făcut Asus. research înainte. Asta e problema. Asta e că te aștepți de la o firmă mare să... E foarte simplu ca o agenție să colaboreze cu el, să fie pe lista lor de influenceri și automat toate aceste branduri pe care ai înșirat tu să fie clienți ai agenției. Și automat a venit și a zis, păi fii atent, avem noi lista asta de influencer și vă băgăm aici. Și automat el era inclus pe aceeași listă. Nu contează că contentul lui Adică era dubios. numerele contează atât de mult? De foarte multe ori. Deci spun sincer, acum aproape un an, cu Vlog Tehnica, nu cred că aveam 300 de subscriberi, sau eram pe undeva pe la 300 de subscriberi, am încercat să colaborez cu o firmă din Italia. Asta la ideea unui prieten care colabora deja cu noi și importă produse. Și zic, băi, ok, dă un mail către ăștia, spune cine sunteți, ce faceți și cereți și voi. Produsele la review-uri, colaborare, ca de obicei. Făcut același lucru. No problem, de multe ori răspunsul pozitiv. Răspunsul lor, îmi pare rău să sunteți prea mici, numerele sunt prea mici. Nu e interesat cum e Firma materialul. din Italia. Da. Nu e interesat cum e materialul, nu e interesat ce facem, ce lucrăm și în general cei care caută produsele sunt chiar oameni interesați. Și asta am zis-o pe pielea mea. Da, Numerele contează. Da, numerele contează. Ok, sure.
Parcă n-ai până nici atât de mult preț, mai ales că poți să-ți o iei foarte ușor. Știu. Adică eu azi pot să colaborez cu brandul X și Da. mâine pot să zic multe chestii. Și atunci, pe lângă că mă duc eu în jos, se duce și brandul respectiv, că până la urmă brandul ăla sponsorizează persoana respectivă, adică crede în ceea ce creează. Da. Și de asta zic. Tocmai de asta ține de omul de la marketing care a recomandat influencerul sau omul din agenție care se ocupă de acel influencer. Țin foarte mult de cei care își fac temele. Este foarte simplu să zici, uite, Gigel, Vasilica, Bobiță și sănătate. Mersi. COVID. Ne, am văzut. E aproape un metru între noi. Hai să zicem un metru. Da, m-am strănutat în partea asta. Da. Am fost cu obrazul. M-am dus să-mi pun mască. Da. Și automat a făcut o mică listă. Aia e. Acum foarte mulți ani, când era vorba de blogging, era zelistul. Era the shit. Și cu cât erai mai sus, cu cât era mai bine. Well, s-a dovedit că erau doar niște cifre, care cifrele alea pot fi influențate. Și Da, mai ales pe zona asta de blog, e destul de ușor. Adică cum sunt conturile de Instagram cu followerii și paginile de Facebook, la fel cu oamenii care dau like sau urmăresc. Acum ți-e cam greu, mai ales la toate câte influencerițe sunt pe Instagramul ăsta, ți-e cam greu să le crezi pe cuvânt pentru numărul de follower. Adică acolo chiar trebuie să faci research, din punctul meu de vedere. Eu dacă aș fi să fiu mare brand, să lucrez cu o influenceriță, acolo ar trebui să-ți faci research mult, pentru că e atât de ușor de... Adică, da, numere mari ai, dar în același timp, să zicem că 70% sunt în trecere sau nu sunt reali sau... Poți să vezi altfel. E foarte simplu să vezi cât de mult interacționează lumea cu ea. Dacă să zicem că are 100.000 de subscriberi, 100.000 de like-uri, mamă, super mișto. Iar ea la o postare are 500 de like-uri, cifra e foarte mică. Da, până și like-urile Fără să fie sponsor. până și like-urile se pot manipula ușor. Știu, foarte ușor. Se pot cumpăra subscribers, se pot cumpăra like-uri, inclusiv comentarii aiurea. Da. Deci, au fost atât de multe cazuri și e foarte ușor să influențezi cu cifre, dacă vrei. Dar pentru ce? Întrebarea mea este pentru ce? Pentru că la urma urmei, când o să tragi linie, o zici, eu din ăștia 10.000, de fapt, real sunt 1.000, restul sunt o fermă din China, pe care am dat 100 de euro. Eu am avut în 2000 o parte din 2018, cam un an, o parte din 2018-2019, a fost un proiect. Mi-am propus eu să-mi cresc dintr-o dată foarte mult contul de Instagram, contul personal, cu poze de la concerte, poze cu mine, de toate. Și aveam undeva pe la 200 de followeri. Și tot așa am tras tare cu postări programate. M-am uitat în fiecare zi să văd când e o oră bună în funcție de zi. Corect. Frumos, la timp, hashtag-uri, tot așa. Cu ce se caută. Cu research foarte mult. Pe hashtag-uri, pe tot. Pe toate modalitățile astea. E în Instagram, ca să crești, e oarecum o metodă, nu mai știu cât era exact, dar era vreo... să dai 10 like-uri și 5 comentarii pe zi la niște postări care au un hashtag nu știu care. Okay. Ca să poți să interacționezi cu comunitatea ta sau cu persoane care fac ceea ce faci și tu. De exemplu, eu la concerte, fiind și o zonă tot așa mai nișată, nu e ca și cum vezi travel, workout sau beauty, am făcut și o chestie asta, că eram curios, era și mai mult un experiment pentru mine. Și cam după un an, de la 200, sau mai puțin de un an, de la 200 de followeri am ajuns la 1500 de followeri. Ok. Dar asta totul natural, adică nu... Da, nu cumpărat, nu indieni, arabi și așa mai departe. Dăm like că-ți dau și o like. Da, nu. Doar cu chestii de-astea. Dai like-uri la alte persoane care am hashtag-uri comun. Pentru că e și chestia asta de să te ajuți reciproc, să-ți ajuți comunitatea, să creșteți împreună. Și așa am găsit niște persoane chiar foarte mișto din afară pe care încă le urmăresc acum,
că mai dădeam și follow la anumite persoane tot așa, că dacă vezi că unul îți dă 5 like-uri, îți dă și 2 comentarii, îți dă și follow, parcă te uiți tu la profilul lui să vezi ce face, că Corect. îți atrage atenția. Corect. Și tot așa, am observat că unele persoane la fel, după chestia asta mi-au dat follow, încă îmi dau și încă îmi dau like-uri, se uită la story tot. Dar după ce am făcut cam 1500 de followeri, m-am oprit. Vreo 2 luni m-am oprit din postat, Ok. că voiam să văd cine rămâne. Și? De la 1500 am ajuns la 1200. Adică 300 au dispărut. Vreo 300 au dispărut, da. Dar așa știu că eu cu ea 1200 am rămas Ok. ai mei. Gen. Da. Mi se pare foarte dubios că eu, de exemplu, contul personal de Instagram am de... Cred că la începutul Instagramului maxim o lună de când s-a lansat aplicația. Adică foarte, foarte mulți ani. Și, în general, nu dau follow decât dacă persoana îl cunosc sau ceva interes cu mine. Iar de-a lungul timpului, nu cred că am pierdut din follower. Bine, oricum am puțin, am câteva sute, 8-900, ceva, 600 pe acolo. Și nici nu urmăresc atât de mulți, chiar urmăresc mult mai puțin decât mă urmăresc pe mine. Dar, în ultima vreme, pur și simplu, mi s-a luat total de Instagram. Ai avut perioada ta cu Instagramul la un dat. Ții minte când era anul trecut în vară, când era cu festuri, așa, frumoase vremuri. Da. Când la începutul verii erai, nu știu, oarecum împotriva story-urilor sau nu voiai să postezi tu Eu nu puneam story-uri. story-uri. Și în continuare nu pun story-uri. Și la un moment dat tot așa, când a văzut că pun eu cu Ceriza pe contul de Mahmur, Am început să-l trimit Story-uri? lor poze să pună. da, și a început să mai pună și el din când în când. Ba da, Story-uri, cred că unul sau două am pus eu. ai pus și tu câteva. Dar tot așa când Tot eram așa. la... Când ai văzut că prind foarte bine story-urile pe Mahmur. Corect, eram pe Mahmur, nu pe contul personal. Da, pe Mahmur, zic, pe Mahmur. Și eram direct la concert și era de la concertul respectiv, Da. din momentul ăla. Pe contul personal am 0 story-uri, pe contul de Facebook am 0 story-uri. De-aia zic. Dar nu mă atrag. Eu sunt eu și... Da. Cât m-am mirat atunci când în vara anului trecut, când postam pe story-uri la Mahmur, câte view-uri erau și câte interacțiune și câte... Eram așa... Da, contul e destul de urmărit. Da, Nu pot să zic că e foarte activ, nici nu cred că poți să spui că e foarte Nu, activ. nu. Adică dacă nu e concert, nu e nici postare. Corect. La modul ăsta. Dacă e concert, e o postare, atât una. Da, așa mi se pare natural, așa mi se pare normal. Nu-ți spun, nu-ți umplu wall-ul sau feed-ul sau cum vrei tu cu poze de la concerte de acum 3 săptămâni. I don't see the point. Îmi pare rău. Îți spun acum că sunt acum. Ok, tu o să-l vezi următoarea zi, pentru că atunci vei deschide. Dar e ceva actual de atunci. Și atât. Da, e discutabil. Pentru că dacă ar fi pe contul tău personal, da, spune. Te dai mare că ai fost acum 3 săptămâni, nu știu. Să zicem. Să zicem. Personal nu prea bun de la concerte. De-aia zic. Dar așa pe Mahmur, fiind pagină, site, tot ce vrei tu special de muzică, poți să pui. Da, Adică, să nu pui acum ce concert ai fost tu acum 3 ani, dacă n-are nicio legătură cu ce se întâmplă acum. Adică poți să ai câțiva factori care poți să te legi. Da. Ok. Să zicem, uite, acum 2 zile sau 3 zile, Emil a împlinit, nu știu câți ani de la 3 ani. 5 ani. 5 ani de la lansarea albumului Imens. Puteai să pui, de exemplu, o postare pe Instagram cu o poză de la concertul ăla, că știu că ai fost. Da. Și să zici, la mulți ani de 5 ani sau acum 5 ani Emil și-a lansat. O chestie de genul, de exemplu. Puteai să te legi de ceva. Am pus pe wall-ul personal pe Facebook pentru că mi-a apărut un disday că de editam pozele lor. Și erau poze cu MacBook-ul și pe vremea aia foloseam Picasa și cu galeria în timp ce editam. So, yeah. Picasa. Yep. Old school. Remember that. Am folosit și eu. Dar, ok, eu nu spun că fac corect ceea ce fac pe social media. Ăsta este felul meu de a fi pe social media. Nu mă dau expert, sunt departe de expert. Tocmai de asta lucrez unde lucrez și mă ocup de IT și nu de comunicare și promovare online. Da, normal, dar, ok, e vorba foarte important de cum te vinzi. Exact ce mai devreme. Contează foarte mult câtă imagine îți faci, câtă promovare îți faci. Din păcate, toate chestiile astea îți iau și timp. Da, da. Well,
nu am acest lux. Îmi pare rău. Da, Toată că lumea, rețea. în perioada asta toată lumea era, mamă, și am dormit, și am învățat nu știu ce. Felicitări. Eu nu. Adică eu în perioada aia de 8 și 9, de 2018-2019, Adică 10-11. da, 10-11, aveam super mult timp. Adică la școală eram ok, nu trebuia să învăț și aveam note mari. Okay. Deci nu pierdeam timpul acolo. Pe alte chestii n-aveam, dacă n-aveam concerte sau de editat așa, nu. Deci aveam automat mult timp liber. Și vreo 4-5 ore pe zi mi le alucam pentru chestia asta de Instagram. Adică 4-5 ore pe zi e mult. Asta dacă ai și job și familie și... Ok. Gândește-te de la 9 la 6 seara, job. Nu. După care ajuns acasă, petrecut puțin cu familia. După care există Mahmuru, concerte editat. După care există Vlog Tehnica, filmat, testat, editat, publicat. De foarte multe ori testatul ia mult mai mult timp decât credeți. Da, pentru că sunt unele produse pe care efectiv trebuie să le ții tu o săptămână ca să-ți dai seama sau să le folosești mult. Îți ia foarte mult timp să rulezi testele în sine. Îmi imaginez un procesor, o placă video, un RAM. Ai foarte multe aplicații de testat și toate astea iau timp. Sau trebuie reinstalat Windows cu toate aplicațiile. Toate astea iau timp. Și automat, cumulate cu toate celelalte, timp de social media, nu? Îmi pare rău. Dar... asta este problema mea. Strict în cazul meu. Sunt oameni care au luxul și au mult mai mult timp disponibil. Felicitări. De asta e bine că ai mai mulți oameni care sunt conectați la conturile de social media ale Mahmurului. Da, sincer apreciez. Apreciez, de exemplu, și astăzi pe... Și nu zic de mine, nu mă pup singur în cur. Zic și de Ceriza, zic și de Panduțu, zic și de... Corect. Da, e un lucru foarte bun să ai prieteni cu care colaborezi, care toți sunteți și comunicați și faceți acel proiect împreună. Chiar dacă teoretic proiectul mi aparține, e proiect început de mine și Claudiu, dar faptul că toți ceilalți, de când am început să colaborăm, am zis, păi, ai mână liberă, vrei să faci aia, go ahead, do it. Nu a fost, nu, ai regulile astea, vreau să fie strict așa. Îmi pare rău, viziunea mea a fost, fac ce-mi place, când vreau. Și asta rămâne Mahmurul în continuare. Plus că e foarte mișto să vezi că Mahmurul este, să zicem, la 3 concerte în același timp, de exemplu. Yep. Știu că s-a întâmplat. Da. Dar nu ești să vezi cum ești la 3 festivaluri deodată. Sau la 3 festuri deodată, da. Summerwell, Rockstall și Siget. Asta e un exemplu ce vine acum în cap. Și am mai fost de nu știu câte cazuri în care eram tot așa 3 evenimente deodată sau 2 evenimente. Și... Da, țin minte că am fost odată, mai știu, eram prin Expiratul, prin Control și Ceriza era tot așa pe undeva, alt festival, concert, eveniment și eram fiecare acolo cu... Asta se întâmplă acolo, asta se întâmplă acolo și asta se întâmplă dincolo, toate în același timp. Tot pe Mahmur.info. Da, așa mi se pare frumos și normal. Pentru că, prieteni care colaborăm pe un singur proiect. Cum și cu Vlog Tehnica. Faptul că tu faci o chestie, eu fac o chestie, Ioan face altă chestie. Fiecare când are timp, cum poate, cât poate, that's it. Da, și pe la urmă a crescut bine. Și Mahmurul și Vlog Tehnica și... Adică fiecare își face partea lui. Nu ne încurcăm unii pe alții, să zici că unul stă din cauza că altul nu... Sau las că fac eu, las că fac eu. Nu, las că fac eu, las că... Nu. Gen, se mișcă tot perfect. Da, îmi pare rău, nu ne permitem echipe de oameni în care să plătim om pe publicitate, să caute fix sponsorizări, om care să caute colaborări, oameni care să facă social media, oameni care să filmeze, oameni care să editeze. Oameni care să facă scriptul. Exact, oameni care să facă scenariu. Voilà. Nu. În afară de Ioan, mai suntem noi doi. Da. Și asta este. Iar la... Care ne punem în fața camerei pe rând. Exact. Când eu te filmez sau tu mă filmezi pe mine la un b-roll sau la orice chestie. Asta este. Iar în bine, cazul și de multe ori când nu putem, tu faci totul singur. Filmat, editat și da, sune tot. Dacă nu puteam sau nu vroiam, spuneam. E foarte simplu. Atâta timp cât pot și vreau. La fel ca acest podcast.
îl filmăm împreună, mă rog, se filmează singur, dar setăm camera împreună, vedem cadrul și subiectul Și le editez eu. și exact. Și în general el îl editează. Au fost câteva cazuri când și-am editat. Da, că nu aveam cum eu să editez. Dar, again, e vorba tot așa Adică de... nu mi-e rușine să zic, bă, editează și tu episodul ăsta, că eu nu pot. Exact. E vorba de teamwork și de colaborare și de discutat și de balansat lucrurile astfel încât ca ambele părți să fie mulțumite. Nu. Da, pe până la urmă așa s-a creat și zona asta de noua secțiune pe cu tehnica de gaming, care o iau de la eu filmat, editat, sunet, tot Da? și pun când pot, când Exact. am timp. Exact. Și sau chef. Da. Simplu. Adică, fiind doar eu în chestia asta, mi-e nașpa să zic, bă, eu am filmat asta, editează și mie sau așa. Mi-am filmat eu, știu eu cum am în cap Normal. videoclipul Normal. și așa, le editez eu. Dar dacă e, ai văzut, am și eu nevoie de un thumbnail, că nu mă pricep, de exemplu. Sure. În 5 minute primesc thumbnail. Ia și pune. Da, apropo de asta, cred că puteți mai lucrăm la o singură chestie legat de sunet. Și trebuie să-l chemăm pe Dan să vină pe aici pe la noi să facem așa, de fapt să ne facă un mic tutorial sau niște tips and trick-uri. Să, Optimizăm puțin mai mult sunetul. să ne învețe tot, Da. că la sunet nici eu nu mă pricep. Mă bagi în setări la orice, sunt legat de sunet, mai pierdut. De exemplu, acum pe laptop rulează Adobe Audition, care înregistrează. Care teoretic ar fi unul dintre flat. cele mai bune programe de editare și unul dintre cele mai complexe. Corect. Și noi suntem gen play, pause, stop, Export. export, save. Atât. Atât. Nu știu. Bă, că ai multe chestii aici, foarte mișto chestiile astea. Arată. Iconițele sunt superbe, dar nu știu ce fac. Da, sau, de exemplu, noi folosim Audacity. Acest desktop vine cu Audacity instalat și am instalat NVIDIA RTX Voice pe el, special care folosește un AI folosindu-se de placa video ca să scoată orice zgomot de fundal în afara vocii, adică zgomotul calculatorului nu se aude, zgomotul tastatului nu se mai aude, se aude decât vocea. Și totul face asta automat, doar că nu face într-un mod perfect și atunci când trebuie să scoată sunetele, să o dă și o voce mai robotică. Ei, dar o face automat. E puțin mai robotică, dar cât poate să scoată din noi de reduction e wow. Da, într-adevăr. Adică, de exemplu, tu îl folosești când ne jucăm seara pe Discord sau chestii, Îl foloseam îl foloseai. când aveam placă video de aici. Ți-a făcut și multe faze nașpa. Da, corect. Gen, la un moment dat se auzea de zici că sufla intenționat în microfon, cu toți plămânii. Era oribil pentru ceilalți, dar s-a rezolvat. Da, hei, dacă dă cineva cu aspiratorul lângă tine și ai chestia asta pornită, Da, merge. Da, aia mi se pare wow, sincer. Dar da. Dar tot vreau să vină Dan. Da, sunt multe soluții pe partea de software care să te ajute să faci tu singur tot. Doar că, ok. Doar că unele costă, de unele ai nevoie să știi ceva în să înveți zona niște asta. tutoriale, să petești timpul ca să... Da, și acolo foarte mult. Să stai să înveți un program Da. din tutoriale indieni de pe YouTube și așa mai departe. Sincer, nu pot să mă uit la indieni, nu vreau să fiu rasist, doar modul în care explică mi se pare că e foarte rău. Și nu pot. Mă uit la foarte mulți review-uri de tot din afară, niciunul nu indian, toți sunt, de fapt nu, australie, canadieni, englezi, americani, italieni, germani, spanioli, portughezi, după cum ziceam, niciunul nu e indian, toți vorbesc în engleză, o engleză bună sau aproape bună, dar știu să explice cum trebuie. Da, pe asta e important. Da. Deci Dan, Mai ales că sunt momentele alea când, tot și la tutoriale, că vorbeam de conținut, când vreau să aflu o chestie super simplă, să zic în Photoshop, nu știu, sau Premiere, o chestie super simplă care sunt sigur că se rezolvă super simplu și sunt aia de zic 10 minute doar despre cum trebuie să faci anumite lucruri și de-abia la final îți arată 5 secunde, click dreapta, click. Și era tot ce aveam eu nevoie. Și eu de ce am petrecut 10 minute Da. și 5 reclame?
Da, nu, eu mai mult la indieni, adică îmi plac, mi se par și haioși și unii... Ai răbdare. Recunosc că m-am uitat la câțiva indieni sau câțiva roși care desfăceau laptopuri. Doar că când hello, mute. N-am nevoie să aud, că să văd unde sunt șuruburile, atât. În caz că vreau unul ascuns care nu-l văd și nu mă prind. Atât. Sau, Da. yeah. Bun. Eu zic că avem destule minute pe ață. De fapt, stai așa. Pentru cei care au rămas până aici, am și o întrebare. Pentru tine care ai rămas până aici, că ești doar unul. Băi, sper să fie mai mulți. Sincer, sper să fie mai mulți. Voi folosiți cumva social media pentru promovare? Dacă da, ce și cum? Și lăsați în secțiunea de comentarii de mai jos. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like. Subscribe. Dacă vreți să vedeți mai multe episoade cu noi doi, podcasturi de genul, din studioul ăsta mare și frumos, nu uitați să dați subscribe și clopoțel ca să prindeți notificarea atunci când postăm episoade noi. Și nu știi să te promovezi pe tine. Doamne ferește. Că tot ziceai de biserică. YouTube în română. Bun. Clopoțel, ring, bell, așa. Da. Și dacă vreți să vadă și prietenii voștri ceea ce facem noi, nu uitați de un share pe Facebook, Instagram, WhatsApp, Telegram, tot, YouTube. tot, Snapchat. Eventual puteți să-i dați un SMS. Trimiteți prin poștă, Exact, un porumbel. porumbel, E ok. lăsați o barcă pe canal și se duce. Scrieți pe o cărămidă și o aruncați. Da. E... Deci, eu am fost Mihnea. El a fost Lucian. Lucian. Ne vedem data viitoare. Și atât. Da. Data viitoare încercăm să găsim o altă metodă de a exploata acest spațiu. Dar vedem atunci. Hai, ceau! Bye!